Când deschidem Noul Testament, cei mai mulți dintre noi presupunem că totul este aranjat cronologic. Dar dacă ordinea sa ar fi, de fapt, un puzzle complex gândit cu un scop anume? La prima vedere pare un pic haotic, dar există o logică ascunsă, una foarte deliberată, pe care o vom descoperi împreună astăzi. Și aici lucrurile devin interesante. Știm, de exemplu, din studii că scrisorile lui Pavel sunt printre cele mai vechi texte din Noul Testament. Și totuși, ele apar abia după Evanghelii. Ceea ce, desigur, ridică întrebarea, a existat o metodă în spatele acestui aparent haos sau este totul pur și simplu întâmplător? Ei bine, răspunsul este un da categoric. Nu a fost un singur sistem de organizare, ci mai multe, care au funcționat în paralel. Iar cheia pentru a înțelege totul este un singur concept, gruparea. Cărțile au fost practic adunate în colecții, iar fiecare colecție are propria sa logică internă. Cea mai bună analogie este să ne gândim la o bibliotecă modernă. Cărțile nu sunt așezate pe rafturi în ordinea în care au fost publicate. Ar fi un coșmar să găsești ceva. În schimb, sunt grupate pe genuri. Ficțiune aici, istorie dincolo, știință în altă parte. Noul Testament aplică în esență exact același principiu. Așa că, haideți să începem cu prima și cea mai cunoscută grupare, Evangheliile. Acestea nu sunt doar primele cărți pe care le întâlnim. Ele pun bazele întregii povești, ne prezintă viața lui Isus, punctul de pornire pentru tot ce urmează. Și aici dăm peste prima mare surpriză. Ordinea tradițională pe care o știm, Matei, Marcu, Luca, Ioan, a fost susținută de Sfântul Augustin, care era convins că aceasta este și ordinea cronologică. Însă astăzi, majoritatea cercetătorilor cred că Evanghelia după Marcu a fost de fapt scrisă prima. Atunci de ce nu începe Noul Testament cu ea? Răspunsul nu ține de cronologie, ci de teologie. Matei a fost ales ca punct de start dintr-un motiv foarte strategic. Evanghelia sa începe cu o genealogie care îl leagă pe Isus direct de istoria poporului Israel, de Avram și de regele David. A fost considerată puntea perfectă între Vechiul și Noul Testament. Și mai e ceva. Tot în Matei găsim pasajul care îl prezintă pe Petru drept piatra pe care se va zidi biserica. Acest detaliu a fost absolut crucial pentru a legitima autoritatea liderilor din biserica primară. Deci vedem cum ordinea cărților nu e deloc neutră. Ea reflectă teologia și chiar structura de putere a comunității creștine de la începuturi. Ok, după povestea din Evanghelii, canonul trece la următoarea mare colecție, scrisorile apostolului Pavel. Și dacă ne-am așteptat la o altă decizie teologică la fel de profundă, ei bine, aici logica se schimbă complet. Putem uita de cronologie, putem uita în mare parte și de teologie. Principiul de organizare pentru scrisorile lui Pavel este uimitor de practic. Ele sunt aranjate pur și simplu după lungime, de la cea mai lungă la cea mai scurtă. Dar mai există și o a doua regulă, una în interiorul acesteia. Principiul lungimii se aplică în două subgrupuri separate. Mai întâi, avem scrisorile adresate unor biserici, unor comunități întregi, începând cu cea mai lungă, Romani, și terminând cu cele mai scurte. Apoi urmează o a doua colecție, scrisorile adresate unor persoane anume, din nou în ordine descrescătoare a lungimii, de la 1 Timotei la cea mai scurtă dintre toate, Filimon. Și ca să înțelegem ce însemna lungime pe atunci, trebuie să ne amintim cum arăta o scrisoare în antichitate. De obicei, urma o structură standard, un antet cu salutări, corpul scrisorii unde era conținutul principal și o încheiere cu urări finale. Cel mai probabil, lungimea era determinată de mărimea corpului textului. Ok, deci am avut logica narrativă la Evanghelii și cea pragmatică a lungimii la Pavel. Următoarea colecție, cunoscută drept epistolele catolice sau generale, introduce un al treilea principiu de organizare. Acestea nu sunt scrise de Pavel și, după cum le spune și numele, sunt adresate unui public mult mai larg, universal. De data aceasta, criteriul este autoritatea apostolică percepută. Într-un pasaj faimos din Galateni, Pavel îi numește pe Iacob, Petru și Ioan stâlpii bisericii. Și, ce să vezi, exact aceasta este ordinea în care găsim scrisorile lor în Noul Testament. Mai întâi Iacob, apoi Petru, apoi Ioan. Iuda este plasat la final, autoritatea sa venind din faptul că era fratele lui Iacob. Și atunci, ce ne facem cu cele două cărți care parcă nu se potrivesc în niciuna dintre aceste categorii, Faptele Apostolilor și Apocalipsa? Ei bine, nici ele nu sunt plasate la întâmplare. Din contră, ele au rol de piese de legătură, de tranziții esențiale în arhitectura întregului text. Haideți să vedem exact care este rolul fiecăreia.
Cartea Faptele Apostolilor acționează ca o punte narrativă absolut esențială. Ea preia povestea exact de unde o lasă Evangheliile, ne arată cum mesajul s-a răspândit de la Ierusalim până la Roma și se concentrează mult pe misiunile lui Petru și, mai ales, ale lui Pavel. Astfel, cartea oferă contextul istoric necesar pentru a înțelege toate scrisorile care urmează. Iar Apocalipsa este plasată la final, ca o concluzie măreață, profetică. Această așezare este intenționată pentru a oglindi structura Vechiului Testament, care se încheie și el tot cu cărțile profetice. Astfel se creează un arc narrativ complet, care se întinde de la Geneza la Apocalipsă, de la creație la promisiunea unei noi creații. Așadar, în concluzie, ordinea Noului Testament nu e deloc haotică, e de fapt o capodoperă de arhitectură literară. Avem principiul genului, care aduce împreună texte similare, avem fluxul narrativ, care ne poartă de la viața lui Isus la biserica primară, avem ierarhia autorității apostolice, care ordonează epistolele generale și, bineînțeles, avem metoda pragmatică a lungimii pentru corpusul paulin. În final, a înțelege toată această structură nu este doar un exercițiu academic. Ne forțează să ne punem o întrebare mult mai profundă. Cum anume modelează această arhitectură atent construită felul în care citim și interpretăm mesajul? Pentru că, la urma urmei, nu contează doar ce anume citim, ci și ordinea în care o facem.